Bună ziua, ne aflăm la lucrarea reabilitare terasă termohidroizolație din orașul Gugești. După cum bine vedeți, se pot observa obiectivele care au rămas deja pe această terasă. La final de lucrare se face acest lucru datorită locatarilor care sunt foarte inventivi. Nici măcar nu au așteptat să terminăm lucrarea deja și au montat antene pe casă. Și pentru a evita orice probleme datorită garanției pe care o avem de 10 ani, trebuie să facem acest lucru, pentru că ei vor găsi oricând anumite motive de a veni și de a le executa anumite lucrări pe buzunarul al cuiva, în niciun caz de al lor. După cum bine vedeți, aceasta este o terasă de 800 de metri pătrați. A fost decapat totul până la placă. Aceste ușoare denivelări se pot observa cu ochiul liber datorită suportului. Dacă suportul ar fi fost foarte drept, atunci și ultimul strat la exterior ar fi fost la fel de drept. Datorită denivelărilor am venit cu spuma poliuretanică rigidă, am acoperit toată suprafața, inclusiv aceste obiecte, la baza lor s-a făcut termohidroizolația și hidroizolația, care este foarte importantă, inclusiv aceste antene care au fost montate pe aceste țevi. Sperăm că locatarii vor înțelege și nu vor mai aduce obiective în plus, deși eu mă îndoiesc de acest lucru datorită faptului că lucrez de 7 ani de zile și am văzut ce nu puteți gândi vreodată. Mergem acum pe toată suprafața. Deja lucrarea a fost finalizată. Toată echipa acum se uită din loc în loc. În cazul în care au fost anumite scăpări, să le putem executa fără niciun fel de problemă, pentru a putea face recepția în condiții normale. Și această antenă, să o luăm în obiectiv. Ea a fost montată pe această țeavă care a fost hidroizolată foarte bine la bază, după cum se vede. Acum așteptăm doar să vedem ce vor face restul de astăzi înainte. Oricum este problema dumnealor, nu este problema noastră. Vedeți, băieții fac ultimele retușuri pentru mai multă siguranță. Ce mi se pare că ar fi ceva, o umbră undeva unde nu ar fi fost dat, cum trebuie, acoperim foarte, foarte bine. Da. Băieții tocmai au anunțat că au terminat. Numele meu este Lăcrămara Macarie, fac parte de la Societatea de Termohidroizolație, Termohidrofonica Group. Îmi pare bine și sper să ne întâlnim cu alte lucrări. Mulțumesc mult, o zi plăcută vă doresc. La revedere! Bună ziua, Lăcrămara Macarie este numele meu, sunt de la Termohidrofonica Group și vă prezint o termohidroizolație pe programul de reabilitare în orașul Gugești, județul Vrancea. Această suprafață este de 800 de metri, a fost decapată până la placă, curățată, după care a fost aplicată un strat de circa 6 cm de spumă poliuretanică rigidă prin pulverizare. Apoi a fost executată hidroizolația după cum bine se observă pe toată suprafața terasei, inclusiv obiectivele care existau pe terasa respectivă. Hidroizolația a fost efectuată cu un material hidro 100%. După cum bine se observă, au fost
toate obiectivele, inclusiv țevile sau gurile de aerisire care locatarii, nu știu din ce motive, nu au vrut să le dea jos. Dar, mă rog, este problema dumnealor. Eu îmi fac datoria și vă prezint această termohidroizolație executată de societatea noastră. După cum bine vedeți, aceste guri de vizitare de la scările de bloc au fost închise parțial, deoarece, așa cum se practică uneori, am înțeles că după această lucrare se vine cu fereastra din termopan sau nu știu ce material va fi executată. După cum bine vedeți, au fost închise și pluvialele. Bineînțeles, nu toate la fel. O parte au pus grătare, o parte nu vor să facă așa ceva. După cum bine se observă, apa va fi în cădere și va merge în spirală către pluvială. Astăzi, 16/8/2011, ora 15, am încheiat această lucrare. Numai un pic vreau să prind toate obiectivele, deoarece presimt ca la toate lucrările din ultimii 7 ani pe care le-am executat cu firma noastră, vor să apară diferite obiecte, grătare, antene, diferite corpuri tăiase, ca ciupercile după ploaie, și aș dori ca această filmare să o trimit așa cum este la primărie și la administratorul de bloc. Să se poată vedea diferența în cel mai scurt timp. Mulțumesc frumos, o zi plăcută vă doresc și așteptăm să ne contactați. Puteți vizita site-ul nostru www.termohidrofonicagroup.ro sau www.daeizotehnica.ro sau la numerele de telefon 0724 257 882 sau 0767 855 830. Mulțumesc frumos și vă așteptăm. La revedere!